Plecăm? Când fraierii mor de dor, intră heroina. Farmaciile vând serin susținând medicina. Când banca voastră le-a luat și vândut mașina, dați drumul la credite și scumpiți benzina. Bătrânii mor primii, nu e așa că vă doare? Luați-le pensia, bă, ăștia și-au mâncare. Bolnavii zâmbesc de fric când văd primarii. Dați-i afară din spitale, nu sunt bandă Ferrari. Faceți comerț, dar omorâți intermediarii și vindeți creme de soare când apar țânțarii. Săraci sunt la regim, dați-i jos din pat. Construiți autostrăzi, evităm viața la sat. Tăiați pădurile că mi-e cald, stau cu prosopul pe cap și vindeți-mi, vă rog, un aer condiționat. Poluați izvoarele, ce dracu? N-aveți combinat? Nu e normal să bem apă din izvor netimbrat. Vindeți aurul pe bancnote de plastic. În nivelul de trai pe vătrai scade drastic. Pare fantastic sau e o demență ce omoară teama? Și o pură coincidență că ne-am dat seama. Suntem schizofrenici, paranoici, bolnavi sau suntem puternici sau suntem slabi sau suntem încă în căutarea soluției să se audă până în piața prostituției. Suntem schizofrenici, paranoici, bolnavi sau suntem puternici sau suntem slabi sau suntem încă în căutarea soluției să se audă până în piața prostituției. Ne place că nu ne place și batem pasul pe loc. Că nu ne place deloc, băsesc cu udrea sau boc. Luați-ne tot, ne place viața în frig la bloc. E anarhie ca într-o piesă hardcore sau rock. Luați-vă limuzine, vapoare, ca pirații. Că noi avem alte preocupări, așteptăm tramvai în stații. E foamete mare, sărăcie, ce tare. Că-mi place să n-am când îmi cere copilul bani de bomboane. E frig, nu-i problemă că ne încingem între noi. Luați soarele de pe cer, țineți-l doar pentru voi. Vă rugăm dacă se poate, salariile mai mici. Nouă ne place să muncim, nu ne plac banii, sunteți stâmpiți. Pensiile sunt mici, sunt bătrâni, ce mai contează? Nu mai apuc o vară, oricum mor, nu mai votează. Vremurile grele, visele mele, frustrările mele capătă sens când gustați din bombele mele. Suntem schizofrenici, paranoici, bolnavi sau suntem puternici sau suntem slabi sau suntem încă în căutarea soluției să se audă până în piața prostituției. Suntem schizofrenici, paranoici, bolnavi sau suntem puternici sau suntem slabi sau suntem încă în căutarea soluției să se audă până în piața prostituției. Unde s-au căpătuit unii peste noapte, au la bani cu lopata. Nici chiar așa, unii să aibă prea mult și alții nici. Nu e adevărat! Unde s-au căpătuit unii peste noapte, au la bani cu lopata. Nici chiar așa, unii să aibă prea mult și alții nici. Nu e adevărat!